Salut și bine m-ai găsit la un nou episod aici, puțin mai special, cu Minecraft, cu un parcurs foarte mare. Uitați, e foarte mare și nu cred că o să pot să fac încă profesional la parcurs. Da, să uitați să-mi ziceți sunt profesionist la parcurs, da. Blocurile de mie au un bloc de pe aici. Da. N-am vrut să-mi bag skin. Dar și... Nu faci pauză, nu? Fuck. Am și uitat un mini-parcurs la cât. Ce înseamnă? Am un lag de tot rahată. Deci trebuie să vedeți mai... Da? Cu asta. Și am făcut broade de Crăciun, oameni buni. Sunt aici multe cadouri mi-a adus moșul. Și acest moș a venit și cu un nou update de Minecraft. Noul update de Minecraft. Ceea ce este chestia aia. Astăzi vreau să vă arăt cum să enchantări, să vă faceți să mai bun. O să avem mai bun. Să vă faceți din două săbii până mai bun. Deci. Ăsta. Și pun. Vedeți? Buggy. Doar o sabie. What the fuck? Și dacă vreau să fac la infinit. Așa. Și mi se alta. What the fuck? Adică am văzut că asta e foarte ciudat. Cacale. Nu mă cacale. Și acum, ce fac? Cum am făcut? Se cheamă Savia de Proro. What the fuck? Asta e foarte simplu, puteți și voi să faceți. E foarte simplu. Și asta vreau să... Asta e pușcăria, am zis, să ninge aici, avem asta.
Voi ce veniți dacă nu sunteți vreau să vă arăt aici. Vedeți? E o simplă cameră, nu? Simplă. Așa. Atunci că dacă dansăm, decât dansatul la gură. Intră VIP-urile. Mă, dar eu cum nu sunt VIP, lasă-mi să văd aici. Bine, am făcut-o mine sau asta. Nu, că unde sunt? Asta. Wow, de ce asta? Wow. Opa, ce-a făcut boss? Boss! Să ne uităm și noi aici când dansează. Hai. De când dansează. Mamă! Am atras toată lumea! Mamă! Toată lumea! Ia mai ceva să pentru cai. Și s-au băgat cai, da? Este genială ideea calului. Chiar poți să faci unul, dar trebuie să intri aici și ăsta e o. Așa. Trebuia să-i pui o soacă. Mama trebuie să aici. Da. Cam ăsta a fost episodul meu de azi cu Minecraft. Mare pe YouTube pentru că am de ce nu și fac